Zile senine
așa urătură. Cine casierul ăștia de la ascultătorii de ăștia zăliotni care... Ne zaplaniră. Hai, da, dansăm tese și un dans. Chinuiască, ca mine să nu găsească, eu cânta el tot satul, eu cânta el tot satul, ca mine n-or găsă altul. Hai la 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 la, hai la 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 la, hai la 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 la, hai la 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 la, hai la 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 la. Gheorghene floare aleasă, Gheorghene floare aleasă, s-o duc la bătița acasă, s-o duc la bătița acasă, s-o duc la bătița acasă, de casă să nu mai iasă. Hai la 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 la, hai la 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 la, la la li la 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 la. Hai, mulțumim frumos, așa orători, da. Vrei la mulți ani? Doresc. Nică n-ați făcut. Hai, mă, așa frumos, fată. Da, domnule, la mâine lecțiile. Ei, și mâini? Nu, da, mâine copii îmi plac și eu... Așa, vinul de neu, vinul de neu. Da. Sunteți omageați la mulți ani, să vă dai Dumnezeu mult sănătate, Mulțumesc frumos că ați venit și m-ați orat. La mulți ani. Da, mulți ani, de Doamne. Mult sănătate și să vă ajut că Dumnezeu să crește nepoți. Vedeți spre nepoți. La mulți ani. Ia și nepoți, nepoți. Ia ca să-i blondina, Miroslav. Hai, vine cu așa. Domnul, hai mai și sus. Da, de seara, dar nu trebuie. Gata. Nu. Da, și vă dați-o. Da, de ce? Cam 2 din 8. 2 din 8, da. Ce ai spus, ce ai zis? Da, aici. Dar ies-o mâini pe cont, vă dau numărul. Vă întoarcă Dumnezeu un 10. Hai, mulțumim. Un dan. Așa cu doba, unde? Cu doba, unde cu doba? Așa s-a îmbătat, a rămas pe rând. 1, 2, 3.